Ce faci atunci când deodorantul tău se termină după mai bine de jumătate de an? Ei bine, desigur, mergi și îți achiziționezi unul nou din aceeași gamă, pentru că dacă a ținut atât de mult, înseamnă că este cu adevărat wow. Astăzi vreau să vă vorbesc despre un produs care nu lipsește din rutina mea zilnică. Este unul din produsele mele preferate. Este vorba de Aloe Evershield, deodorantul natural pe bază de aloe vera, care nu conține săruri de aluminiu. Poate că mulți dintre voi știți că sărurile de aluminiu sunt foarte dăunătoare și din cauza lor se produc acei noduli și duc la probleme grave de sănătate. Ei bine, acest produs nu conține săruri de aluminiu. Și da, este natural, este o formulă cremoasă care ajută chiar și atunci când pielea este iritată. Nu lasă urme albe, nu pătează, are un miros discret, foarte plăcut și este unisex, poate fi folosit atât de doamne cât și de domni și chiar de adolescenți, ajută foarte bine. El nu blochează glandele sudoripare, astfel că transpirația își duce cursul ei normal și corpul transpiră în mod normal, elimină rezidurile din corp prin transpirație, însă asta nu vă va afecta în niciun fel pentru că Aloe Shield va avea grijă de partea aceasta. Aloe Evershield asigură o protecție întreaga zi, 24 de ore și, așa cum spuneam, el poate fi folosit și după epilare, când pielea poate este iritată. El chiar calmează și este recomandat să-l aplicați. V-am spus, pe mine mă ține un deodorant mai bine de jumătate de an. Primul tub de deodorant m-a ținut în jur de 11 luni. Pe mine m-a uimit în condițiile în care l-am folosit zilnic. Este o formulă densă și da, este super economic. Astfel că dacă și tu vrei să-l încerci, lasă-mi un mesaj și cu mare drag te ajut. Dacă l-ai încercat deja, te rog să-mi lași feedback-ul tău în comentarii, pentru că sunt tare curioasă să împărtășești cu noi experiența ta. Îți doresc o zi faină și lasă-mi mesaj și cu drag te ajut.